Bun găsit, doamnelor și domnilor! Biserica azi, în această seară, o convorbire despre frumusețea unei biserici. Arta bisericească ne introduce într-o lume, am putea să zicem că este o poartă spre o lume armonioasă, frumoasă, pentru că, până la urmă, e lumea lui Dumnezeu care tinde spre perfecțiune. Și am putea zice că chiar e perfectă. Dar ceea ce se întâmplă pe pământ, în jurul nostru, în spațiile noastre ecleziale, e clar că e supus acestei norme a imperfecțiunii, pentru că suntem în lumea noastră a oamenilor. Dar avem porți spre lumea perfectă a lui Dumnezeu și acestea sunt bisericile și una dintre cele mai vechi este o biserică pe care ne o prezintă sau despre care ne vorbește în această seară părintele paroh, aș putea zice fascinat de spațiul eclezial în care slujește. E vorba de părintele Gabriel Herea de la Pătrăuți din județul Suceava. Bine ați venit la Trinitas TV, părinte. Bine v-am regăsit. V-am chemat să ne povestiți, să ne spuneți această aventură extraordinară pe care ați trăit-o și încă o trăiți într-un spațiu eclezial care se descoperă nu dintr-o dată, vi s-a descoperit treptat cu lucruri extraordinare, misterioase, pe care le-ați și așezat într-un o carte foarte frumos prezentată, pe care o și propuneți publicului la Târgul Gaudeamus, care organizat de Radio România, care se întâmplă în timp ce noi vorbim acum. E vorba de o carte, document, să spunem și album, Păzitorii Pragului la Pătrăuți. O să o găsiți prin librării, dar dacă ajungeți la târg, o găsiți desigur și acolo, acum și la târgurile viitoare, probabil. Părinte Herea, sunteți preot de cât? 16 ani la Pătrăuți. La Pătrăuți. O biserică foarte veche, biserică ștefaniană, ctitorie a lui Ștefan cel Mare. Povestiți-ne începuturile dumneavoastră la Pătrăuți ca să ne dăm seama cum vi s-a descoperit această biserică. Să știți că e greu să rezum în câteva vorbe cum mi s-a descoperit această biserică. Începuturile mele la Pătrăuți sunt undeva din anul 2003, în vara lui 2003, exista o fierbere în Arhiepiscopia Sucevei, pentru că se pregătea anul 2004. Anul 2004 a fost un an jubileu cu multe evenimente dedicate Sfântului Ștefan cel Mare al Moldovei. Și Biserica de la Pătrăuți era o biserică ștefaniană și înalt preasfințitul Pimen a decis ca eu să merg atunci acolo. Realitatea este că nu suntem educați suficient pentru a ști cum să abordăm un asemenea spațiu. O biserică ce a fost construită cu peste 500 de ani în urmă și păstrată în formă originală de atunci, aduce din secolul al XV-lea până la noi, cultura oamenilor de atunci. Sigur că biserica vorbește despre Mântuitorul Hristos. Sigur că ea a fost construită în așa fel încât în interiorul ei să se săvârșească Sfânta Liturghie și Sfânta Liturghie să activeze poarta cerului care a fost construită acolo. Însă, pe lângă lucrurile pe care noi le știm, un asemenea spațiu, un asemenea monument istoric aduce la noi dovezi despre acea latură a culturii strămoșilor despre care noi am uitat. Și o ignorăm atât de tare încât vorbim de un gol de cultură uneori. Chiar spunem, vorbim de un ev mediu întunecat. Nu exista cunoaștere, da, nu înțeleg. Exista știință. Înțeleg ceea ce vreți să spuneți. Ați descoperit că nu e deloc așa. Deci există o neștiință a noastră privitor la
foarte multe lucruri din cultura strămoșilor noștri. Multe lucruri în Evul Mediu nu se scriau. Se știau, se practicau, dar nu se scriau. Când a apărut tiparul, și tiparul apare cam în perioada în care pătrăuțul se construiește, însă nu apare la Suceava, tiparul apare undeva în Germania. Ei bine, când a apărut tiparul, anumite lucruri s-au tezaurizat în tipar, însă foarte multe lucruri nu s-au mai transcris în tipar. Au rămas în știința oamenilor care au devenit strămoși, au rămas poate pe niște manuscrise pe aici pe acolo care, fiind într-un număr mic, s-au pierdut. De asta se întâmplă astăzi că atunci când ești atent la un monument construit cu multe sute de ani în urmă, să ai șansa să descoperi lucruri pe care nici nu le bănuiai. Nu le bănuiai pentru că nimeni nu ți l-a spus, nu le bănuiai pentru că nu au fost scrise nicăieri și nu au ajuns până la noi. Lucruri care însă, pentru strămoșii noștri, erau esențiale. Îi ajuta să își întărească credința, îi ajuta să își mărturisească credința, îi ajuta să transmită credința de la om la om, pentru că astăzi ne aflăm la o televiziune, da? Ne aflăm la o televiziune prin care, o televiziune mărturisitoare care mărturisește Evanghelia Mântuitorului Hristos. Cu mijloacele actuale. Da. Asta, acum 500 de ani, era de neimaginat așa ceva. Însă și ei aveau un vârf științific și ei aveau o cunoaștere pe care o foloseau pentru a fi cât mai lămuritori, pentru a fi cât mai persuasivi, pentru a se foloseau de diferite mijloace care le stăpâneau pentru a transmite Evanghelia lui Hristos. Și în cazul nostru astăzi, și dacă e să vorbim despre pătrăuți, ați început discuția de la frumos. Frumosul este esențial pentru om. De ce? Pentru că noi oamenii suntem făcuți frumoși. Dumnezeu ne-a făcut frumoși. Avem un chip. Da. Și atenție, chipul nu este doar forma pe care o avem. Chipul pe care Dumnezeu l-a pus în noi este un organ. Este un organ întipăribil. Se spune și spun părinții, și mă refer la Sfântul Nichifor, Patriarhul Constantinopolului sau Sfântul Teodor Studitu, marii noștri teologi ai icoanei, spun foarte clar că omul se întipărește cu ce? Cu icoana. Cu ce? Cu frumosul. De ce se întipărește cu frumosul? Pentru că așa a fost construit să se întipărească cu frumosul. De asta e tare important ca icoana să fie frumoasă. De asta e tare important ca biserica, arhitectura bisericii spre care ne apropiem, să fie frumoasă. Părinte Herea, dar frumosul în toți acești ani pe care, care au curs de la începuturi până acum, 2000 de ani, de la frumosul chip al lui Hristos pe care contemporanii lui l-au văzut în carne și oase, noi după l-am văzut doar în icoană, frumosul a devenit o valoare totuși relativă. Ține de, știu eu, gusturi, timpuri, mode. Există un frumos, desigur, absolut. Există un frumos universal. Și universal, ca valoare. Da. Există un frumos universal care e legat de felul în care Dumnezeu a creat lumea. Mm-hmm. Aici, sigur că nu... Cosmosul. Da. Nu o să, armonie, frumusețe. Da, armonie, frumusețe, exact. Nu o să mergem acum spre icoană, unde funcționează și mai multe măsuri ale frumosului în icoană. Dar nu-i scopul emisiunii noastre acum ca să teoretizăm icoana. O să rămână pe altă dată. Însă dacă e să ne întoarcem la formele bisericii, da, trebuie să știm un lucru. În Evul Mediu și în cultura noastră patristică și în cultura Europei mediteraneană, o cultura mediteraneană veche, exista o credință care spunea așa: Dumnezeu a făcut, a creat. Dar Dumnezeu, conform Scripturii, l-a chemat pe om să fie împreună lucrător. Știți dumneavoastră că Dumnezeu nu a pus nume animalelor.
l-a chemat pe om să facă ordine. Asta înseamnă să pui nume animalelor. Omul să fie împreună lucrător cu Dumnezeu și să ordoneze creația lui Dumnezeu. Ei bine, astfel omul a devenit un continuator al lucrării lui Dumnezeu. Dacă omul continuă lucrarea lui Dumnezeu conform lucrurilor primite de la Creator, cât mai aproape de soluțiile pe care Creatorul le-a implementat, atunci omul stăpânește frumosul, lucrează frumos lucrurile. Și realitatea este, dacă tot am ajuns aici, realitatea este că geometria a fost considerată în cultura mediteraneană, antică și medievală, o soluție pentru a continua crearea lui Dumnezeu, lucrarea în creația lui Dumnezeu, să o continui frumos și bine. Oamenii au observat dintotdeauna că Dumnezeu a creat geometric. Există multă geometrie în toată creația lui Dumnezeu. Și atunci, dacă frumosul pus de Dumnezeu în lucruri putea fi schematizat, putea fi extras sub o formulă geometrică, oamenii s-au străduit să-și construiască și bisericile, și casele, și ceea ce făceau ei în creație, în armonie geometrică. E clar că geometria e folosită din plin în lucrarea de arhitectură, mai ales la o biserică, dar nu în orice fel această geometrie. Într-un fel în care se imită oarecum ceea ce a făcut Dumnezeu în macro, se imită în micro, în spațiul acesta eclezial, care până la urmă simbolizează o lume imensă, de fapt împărăția lui Dumnezeu, făcută vizibilă în acest spațiu. Haideți să ne spuneți ce ați descoperit la Pătrăuți din punctul acesta de vedere al armoniei. Armonie care e dată de proporții, al frumuseții care stă până la urmă în proporție, pentru că un lucru disproporționat oricui îi displace. Dar la Pătrăuți totul e proporțional. Ați descoperit că... N-am descoperit eu. Realitatea e că despre Pătrăuți se spune de mult că este admirabil proporționată, că e frumoasă. E foarte mică și a fost percepută ca un prototip și proporțiile sale au fost foarte apreciate. Ce s-a descoperit și există un cercetător, un geometru, un designer din Cluj, domnul Tudor Cătălin Urcan, care a reușit să demonstreze faptul că pornind de la pătrat, care pătrat este simbolul pământului, omul lucrează în pământ, pornind de la pătrat, geometriile arhitecturii de la Pătrăuți sunt legate genetic. Da? Sunt legate genetic, constructiv, de pătratul de la care s-a pornit. Și în forma asta s-a creat armonie și în forma asta, incidental, s-a obținut inclusiv, fără ca ei să știe ce înseamnă, dar noi astăzi știm și măsurăm, segmente în proporție de aur, cum e folosit termenul în știința contemporană a artei. Dar nu e tot. Dar, de fapt, e un număr cunoscut în geometria de mult, euclidiană. Păi nu, dar nu dar, e... Dar definită mai târziu ca acest număr de aur. Da. E o proporție... Haideți să spunem puțin despre acest număr de aur ceva, pentru că telespectatorii nu știu dacă sunt familiarizați cu acest tip de proporționare care tinde spre perfect. E o treabă destul de simplă, tinde spre perfect pentru că există inclusiv în Constituția trupului uman și de asta se consideră că dacă Dumnezeu l-a creat pe om așa și există în natură în multe forme, sunt două segmente care intră în armonie. Inegale. Inegale, două segmente inegale, care segmentul mare
împărțit la segmentul mic, obține 1, 6, 1, 8 și un număr irațional, de fapt și de drept, segmentul, cele două segmente adunate, împărțit la segmentul mare, obține tot 1, 6, 1, 8. E un algoritm care, prin care noi descoperim numărul de aur, dar să nu credeți că medievalii urmăreau acest număr, acest număr de aur. Dar, dar cunoșteau tipul ăsta de proporție? Îl obțineau. Sau îl obțineau? Îl obțineau prin metode de construcție, în cazul pătrăuțului, o metodă de construcție pe pătrat, care nu urmărea în sine lucrul ăsta. Ceea ce urmăreau ei, urmăreau să fie în armonie cu construcția lui Dumnezeu și cu ceea ce Dumnezeu a creat, cu lucrurile din jur, cu tot. Și obțineau această armonie pornind de la un pătrat în cazul pătrăuțului și obținând punctele geometrice, expandând acest pătrat prin rotire, prin alungire, expandând și obținând o groază, construind cercuri în jur, folosind niște algoritmi cunoscuți de cel ce construia, ajung să obțină o construcție frumoasă. Dar nu e doar asta. Nu e doar asta, să nu ne oprim aici. Deci numărul acesta de aur e 1,618033. E un număr irațional. Are multe zecimale care nu se repetă periodic, deci de asta e și considerat un număr irațional, un număr misterios. Irațional, am putea să zicem chiar și transcendent, pentru că nu duce dincolo de rațiune și de puterea. Eu nu merg cu interpretările atât de mult. Ceea ce am făcut eu la Pătrăuți, ceea ce am publicat eu până acum la Pătrăuți, am preferat să public observații. Și în legătură, îl lăs pe domnul Tudor Cătălin Ulcan, atunci când va finaliza lucrarea, să publice, și va fi o lucrare mare pe care Muzeul Bucovinei probabil că o parte din studiul său o parte mică. O parte foarte mică. Cea mai mare parte se află aici publicată, în carte, da. Ce e publicat din lucrarea domnului Urcan se află pe pagina dânsului de Academia Edu. Deci academia.edu e pagina Tudor Cătălin Urcan și acolo vor găsi cei interesați despre aceste studii. Însă un moment istoric și un moment ca Pătrăuțul nu e doar atât. Cea mai mare uimire pe care am avut-o și pe care o avem, o uimire care ne face să trăim la limita incredibilului, deci pe mine însumi care mă ține la limita incredibilului, e felul cum biserica e construită în așa fel încât soarele de pe cer să mărturisească în diferite momente ale anului elemente de teologie, elemente de parcurs tainic, misteric, da? Cum e coborârea omului, urmarea noastră în moarte și înviere alături de Hristos, care este parcursul nostru tainic. E bine, soarele face acest lucru trimițându-și lumina sa, spre exemplu, de hramul bisericii, prin ușa de intrare la apus până pe Sfânta Masă. Bisericii fiind înălțarea Sfintei Cruci? E înălțarea Sfintei Cruci în septembrie, da. Proiecția solară durează cam 2 săptămâni și e legată de echinocțiul de toamnă și se petrece și la hramul bisericii. Lumina ajungând, apunând în ușa bisericii și ajungând până pe Sfânta Masă. Sau sânziene, adică de ziua Moldovei, în condiția în care pe stema Moldovei e un soare și o lună, și în condiția în care pe stema privată a lui Ștefan e un soare, iată soarele dimineață, în perioada aia cam 3 săptămâni, vine la picioarele lui Ștefan cel Mare, în tablou votiv, pentru că apoi soarele urcând pe cer, proiecția să coboare pe podea și să călătorească până pe Sfânta Masă. Vorbiți deci de o înfrățire a spațiului eclezial cu lumina care vine de la soare. Da, și aceasta nu e întâmplătoare. Adică, nu e întâmplătoare. E clar că nu e întâmplătoare. Am așteptat 12 ani până am publicat. Eu am observat lucrurile astea. Știți că le fascinează pe toți. Când suntem într-o biserică și mai ales când e și puțin, s-a și tămâiat puțin, e puțin fum, pătrunde, soarele pe o fereastră și se creează așa o rază. Ne fascinează ce vedem acum este o proiecție surprinsă de colegii noștri de la Trinitas prin sfintele uși. Pentru că
în perioada de la echinoxiu de primăvară, cam la 2 săptămâni după echinoxiu de primăvară, lumina se aliniază efectiv prin Sfintele Uși de pe fereastra altarului și iese din mormântul lui Hristos, da? Filmarea asta însă nu e la echinoxiu, e mai spre vară puțin, pentru că și de asta lumina soarelui e mai jos. La echinoxiu e exact deasupra Sfintelor Uși, în partea de sus a Sfintelor Uși. 6 luni aproape există proiecția asta prin Sfintele Uși, până în apropierea echinoxiului de toamnă. Însă diferența e că soarele tot coboară, dar în preajma pascală vine exact deasupra Sfintelor Uși și inundă Naosul de acolo. Asta înseamnă că atunci când a fost construită, locul a fost studiat, cercetat. Da. Ferestrele sunt la o anumită înălțime, astfel încât lumina să intre și să aibă o anumită traiectorie în biserică. În legătură cu locul, să știți că istoricii de istorie medie, privitor la construcția Pătrăuțului, tot timpul am auzit o vorbă: uite, domnule, Ștefan a construit pe moșia lui Aldea. N-a construit pe moșie domnească. Era o treabă care nu se făcea. Deci domnul nu se băga în moșiile boierilor săi. Nu se băga. Dacă voia, avea un interes, răscumpăra proprietatea. Ori în cazul Pătrăuțului, Ștefan a construit pe moșia lui Aldea. De ce? Pentru că doar în punctul ăsta putea să aibă soarele la apus pe Sfânta Masă. Deci soarele apune după deal și vine în linie dreaptă, parcurgând toată biserica, până pe Sfânta Masă. Doar acolo putea să aibă acest lucru. Da. Și alte mărturisiri ale luminii în biserică. De Crăciun. De Crăciun. Care mai sunt? De Crăciun, la solstițiu de iarnă, așa când soarele e cel mai jos, ei bine, soarele de pe fereastra de sud a Naosului vine, parcurge întreg Naosul și luminează pe peretele opus, unde e pictată o stea. Este steaua întrupării lui Hristos, steaua cu 2 triunghiuri împletite. Este steaua întrupării lui Hristos, folosită și în iudaism, începând cu secolul al XVIII-lea, mai ales ca simbol, mai mult politic decât religios. Steaua lui David cunoscută. Da, steaua lui David e un simbol politic mai mult în iudaism, pentru că simbolul lor religios e menora. Însă în creștinism această stea simbolizează întruparea lui Hristos și steaua magilor. Și triunghiu cu vârful în jos și un triunghiu cu vârful în sus. Exact, pentru că Hristos e din cer și din pământ. Da. E om și Dumnezeu în același timp. Iar apoi, soarele pleacă spre apus, iar proiecția pleacă spre răsărit, spre Sfânta Masă, Sfintele Uși, spre catapeteasmă. Și intră prin Sfintele Uși și inundă și luminează proscomidiarul, stingându-se acolo. Păi, cunoaștem simbolul proscomidiarului, ieslea din Betleem. Exact, e ieslea din Betleem. Orice copil de școală, de seminar știe că proscomidiarul e ieslea din Betleem. Soarele se stinge în ieslea din Betleem. Și cred că se pot vedea fotografii. Soarele parcurge simbolic acel drum pe care, de fapt, magii l-au parcurs în căutarea lui Hristos spre Betleem și au ajuns, până la urmă, călăuziți de o stea. E incredibil, în momentul în care îți dai seama că ei au știut poziția soarelui pe cer, pentru că n-au putut, ferestrele nu sunt reglate, hai să așteptăm să mai ridicăm și așa mai departe. Volumele bisericii, planul bisericii, de fapt și de drept, în clipa asta, eu am curajul să afirm un lucru. Eu cred că avem un răspuns privitor la unicitatea arhitecturii moldovenești. Cam de 80 de ani se scrie despre arhitectura moldovenească că e unică. Că în Moldova s-au găsit niște soluții, e vorba de lățimea bisericii, înălțimea ei, alungirea turlei, pentru că au ridicat turla mai sus, creând 2 sisteme de 4 arce în piezișe și au ridicat turla. Ei bine, toate lucrurile astea au creat un stil de biserică aparte, cum nu mai e nicăieri. Ei bine, astăzi știu sigur că în cazul Pătrăuțului, care e considerat prototipul arhitecturii moldovenești, știu sigur că dacă biserica ar fi fost mai lată, sau mai puțin înaltă, nu s-ar mai fi produs toate aceste proiecții. De fapt, avem de-a face cu o mărturisire a soarelui, care soare este imagine simbolică a lui Iisus Hristos, soare al dreptății, în interiorul bisericii. El vine în interiorul bisericii. Și dacă e să vorbim aici despre știință, apoi atunci trebuie să știm că e la cel mai înalt nivel. Părinte Herea, sunt curios. Cum ați ajuns să observați lucrurile astea? Adică ați văzut soarele intrând, dar
trebuie să stai să-l urmărești, pentru că soarele se, adică pământul se mișcă foarte încet în jurul soarelui și raza aceea se mișcă și ea depinde. Și a trebuit să stați câteodată se mișcă mai repede, câteodată mai încet. La solstiții se mișcă mai încet, la echinoxii se mișcă mai repede. Deci ați făcut observații astronomice în biserica de la Pătrăuți. Știți ce se întâmplă? Au fost două proiecții despre care știu de acum 12-13 ani, deja eram convins de ele, pentru că nu ți-e ușor când slujești cu lumina soarelui pe Sfânta Masă. E o chestie faină să vezi că soarele îți bate pe Sfânta Masă când tu deschizi Evanghelia de la utrenie, Evanghelia Învierii lui Hristos, soarele bate pe Evanghelia aia pe latura de nord a Sfintei Mese. Aveți și lumini electrice în biserică? Nu, foarte puține sunt. Puțin. Nu, da, e lumină, o semiumbră așa în biserică. Da, e o semiumbră. Biserica e de așa natură încât e o semiumbră. După aia, iarăși, a mai fost o proiecție foarte interesantă pentru că am văzut lumină în proscomidiar, dar nu această lumină. Această lumină de Crăciun despre care v-am vorbit durează câteva minute, într-adevăr. Și aia am descoperit-o căutând să văd ce se mai poate întâmpla în biserica asta. Însă există o lumină în proscomidiar în perioada echinocțiilor, adică și de Paș și de Hram, când soarele de pe fereastra altarului bate în proscomidiar și inundă proscomidiarul. Și treaba iarăși foarte frumoasă, când vezi că la proscomidiar ți se luminează proscomidiarul natural. E o singură fereastră? E o singură fereastră, da. Pe latura de răsărit. Răsărit, exact, da, pe axul, exact. Axul așa. Bisericii. Și în momentul ăsta eu mi-am pus întrebări. Am spus, o fi întâmplător sau nu o fi întâmplător? Și tot am întrebat. Realitatea este că tot domnul Tudor Cătălin Urcan, care este, cred că, cel mai bun cunoscător al goticului european pe care îl are cultura română în momentul ăsta, și nu cred, sunt sigur, așa, eu sunt în lumea istoricilor de artă și nu cunosc un cunoscător al goticului european la nivelul lui, dânsul mi-a spus așa, când i-am împărtășit și lui despre proiecțiile luminoase, mi-a spus, părinte, eu nu sunt specialist în așa ceva, dar în bibliografie pe care am citit-o, că în Europa se petrec proiecții solare, proiecțiile sunt pe vestul, pe vest, și vedeți dumneavoastră ce se întâmplă pe vest și eventual la Hram, că de obicei așa sunt. Și atunci am început să urmăresc ce se întâmplă pe vest și la Hram și am văzut cărarea de lumină, pentru că soarele, pe măsură ce trecea prin dreptul ușii de intrare, bătea în podeaua bisericii. Și începând cu 15 august, trece în naos, adică trece prin două rânduri de uși, trece în naos. Și timp de 5-6 minute, undeva în jurul orei 18, se produce o lumină care bate în podea și se luminează toată biserica. Soarele l-a apus. El încă nu apune. El trece prin dreptul ușii și apune undeva spre nord de biserică. Uh-huh. Da. Dar pe măsură ce ziua se micșorează, soarele apune cât mai aproape de ușa bisericii și cărarea de lumină înaintează în biserică. Și înaintând în biserică, ei bine, această cărare de lumină ajunge în preajma hramului să urce pe Sfânta Masă și să lumineze complet. Și atunci am știut că, de fapt și de drept, discutăm despre un lucru voit în construcție. Eu spun așa că întâmplările sunt până la trei. Ce e, vorbind de interpretări în știință și chiar, doar până la trei. Și am început să caut și le-am găsit și pe celelalte. Părinte Herea, așadar, oamenii care construiau acum 500 de ani aveau o știință extraordinară a expunerii luminii, a felului în care trebuie să ridice niște ziduri astfel încât lumina aceea să mărturisească ceva. Deci e extraordinar. Eu mă întreb dacă astăzi cei care construiesc biserici mai au în vedere toate aceste lucruri. Arhitecții, știu, proiectanții. Din câte știți cum se întâmplă lucrurile, deci comparându-le. Treaba e în felul următor. Nu mai au această știință oamenii de astăzi. E o diferență foarte mare între noi cei de astăzi și cei de atunci. Vă dau un exemplu scurt. În perioada respectivă ei nu aveau știința rezistenței materialului și nu aveau fierul beton. Pentru ei știința rezistenței materialelor era geometria. De ce? Pentru că ei spuneau că dacă eu construiesc continuând lucrarea lui Dumnezeu, voi construi bine și va rezista. V-am dat un exemplu scurt. În momentul în care oamenii au inventat fier betonul, n-au mai fost interesați de geometrie. Și n-au mai fost interesați de această teorie care spunea că eu trebuie să construiesc în continuarea lui Dumnezeu. Pentru că omul s-a încrezut în fier beton și a spus că, gata, am rezolvat treaba asta cu geometria.
privitor la lumină, desigur, avem o altă problemă. Spuneți. Vreau să vă întreb acum, totuși și geometria nu funcționează în cazul unor cu tremure de pământ. Bolțile acelea frumos construite, fără niciun fel de susținere, numai prin punerea unor cărămizi care ne fascinează, ele cad ține totuși de, la... Ține de evoluția științei umane, dar na, mă rog, așa este, aveți sunt accidente geologice. Noi în Moldova am fost mai norocoși, însă Muntenia, într-adevăr, a pierdut foarte multe turle la cutremure și a pierdut la un moment dat aproape, nu știu dacă nu mai mult de jumătate din bisericile din Muntenia au căzut în timpul lui Matei Basarab. Matei Basarab a trebuit să le reînalțe. Moldova poate și pentru că avem mult mai puține, nu știu, și mai feriți puțin, am fost deci, mai... Deci, când vizităm Pătrăuțiu și alte biserici din Bucovina, e un exercițiu de admirație al unei culturi. Nu, ne fascinează frumusețea proporțiilor, armonia spațiilor pe care le vedem, pictura exterioară, interioară, pentru că e unică în acea zonă, dar toate ne conduc la o cultură pe care oamenii aceia o aveau și o puneau în practică. E extraordinar, pentru că asta... Adică, ne zmărește puțin pe noi cei de astăzi, pentru că ne credem buricul pământului și avansați tehnologic extraordinar noi în secolul 21, Moldova, dar nu suntem chiar așa cum ne credem. Moldova lui Ștefan cel Mare a fost ceva aparte. Noi încă nu înțelegem total ce a fost Moldova lui Ștefan cel Mare. Moldova lui Ștefan cel Mare a fost o societate multiculturală. La curtea de la Suceava locuiau nemți, locuiau italieni, locuiau poloni, locuiau unguri. Apropo, și nu locuiau... arhitectul Pătrăuților, ce era? Păi nu știm. Oficial, nu știm. Pentru că în România, în secolul 20, mai ales în a doua parte, s-a promovat foarte mult ideea că țăranii noștri au construit aceste biserici. De-aia erau zidarii, executanții. Eventual, eventual. S-a mers, de exemplu, pe ideea că cultura construcției de lemn a fost translată la construcții de zid. S-a mers pe această idee. Însă, pentru a promova această idee, s-au făcut lucruri inadmisibile din punct de vedere științific. Spre exemplu, în anii 70, cred, la Suceava, când s-a sistematizat orașul, s-a descoperit un cimitir catolic și în interiorul cimitirului catolic s-a descoperit o piatră de mormânt întreagă, scrisă în italiană, în gotică. A fost o bucurie pentru arheologi, atunci au găsit o piatră întreagă. Și pe piatră scria așa: Bautista, Italo, Di Vesentino, adică bucureșteanu, venețianu, așa, Magister in diversis artis, mort la Suceava la 1512. Fraților, deci, imediat după epoca Ștefaniană. Exact, e contemporan cu Ștefan omul ăsta. Deci acest om era magister in diversis artis. Lucrul ăsta e fabulos. Pe piatra lui de mormânt s-a scris lucrul ăsta. Atunci nu se făcea uzurpări așa ușor, că scrii pe piatra de mormânt că vrea el, comandă ceva. Omul ăsta, artele diferite atunci erau geometria, astronomia și celelalte lucruri, care, matematica, care îl ajutau pe el să fie arhitect. Funcțiunea de arhitect nu exista în nomenclator atunci. Nu exista arhitectul. Arhitectul era un om global. Un om care trebuia să știe geometrie, astronomie, era matematica. Un maestru. Era un maestru. Da. Ei bine, ce s-a întâmplat în anii 70? Piatra aia a fost tradusă în fișa de inventar ca profesor de latină la Suceava. Este nedrept să traduci un asemenea titlu și să presupui că el era profesor de latină la Suceava, în condiția în care latină putea să învețe un diac, un cantor. Un polon, nu știu eu, oricine putea să te învețe latină. Nu un magister in diversis artis. Și piatra a fost luată și ascunsă. Și există e astăzi... posibil să fi fost implicat și la Pătrăuți, acest Bautista. Deci, îmi termin ideea doar. Piatra există astăzi în lapidariul din Muzeul Național de Istoria României, însă a stat 40 de ani fără etichetă. Efectiv, ea a fost pusă acolo, nici acum nu știu dacă are etichetă, sper din tot sufletul că s-a pus etichetă, pentru că de când s-au descoperit la Pătrăuți lucrurile astea, noi am atras atenția, când ai o asemenea piatră de mormânt, trebuie să vorbești despre ea și trebuie să accepți. Acest italian a venit, a trăit și a murit la curtea de la Suceava, pentru că i-a fost bine acolo. I-a fost bine acolo. În Moldova lui Ștefan cel Mare era bogată. Ștefan își permitea să plătească.
Și dacă e să ne întrebăm dacă omul ăsta a lucrat la pătrăuți, răspunsul este nu știu. Însă ceea ce știu sigur este că unul din prietenii lui sigur a fost cel ce a construit pătrăuțul și ceea ce mai știu sigur este că el înțelegea și geometriile și luminile de la pătrăuți. Mm-hmm. Nu oricine le înțelegea atunci. Și vă dați seama că nici Ștefan nu a adunat pe toți oamenii și le-a spus uite cum e biserica mea de la pătrăuți. Lucrurile astea erau pentru perioada respectivă lăsate în tăcere și erau indicate și folosite doar în anumite momente de către cei care cunoșteau, către alții care învățau aceste lucruri și în forma asta erau încredințați de faptul că puterea soarelui de pe cer este și binecuvintează prin lucrarea lui Dumnezeu Moldova. Haideți să vorbim și despre ceea ce e pe pereți, fresca, da. Pictură, pentru că sunt niște icoane extraordinare, un colorit aparte, se vede și în fotografiile pe care le publicați în această carte-album, dar se vede și pe viu, da. De către cei care ajung la pătrăuți. Apropo, haideți spuneți unde e pătrăuțiu, pentru că poate că mulți din cei care ne privesc n-au fost niciodată și poate că după emisiunea aceasta vor vrea să ajungă. Pătrăuții este în județul Suceava. Da. Este în drumul spre Putna, dinspre Suceava. De la Suceava spre Putna. Cam adică spre Rădăuți. Merge de la Suceava? 10 km. Aproape. Da, 10 km din centrul orașului Suceava. Adică de la cetatea de Scaun a Sucevei până la biserica lui Ștefan de la Pătrăuți, cam 12 km. Dar din orașul Suceava, când ieși, 3 km până la Pătrăuți. Deci dacă mergi să vizitezi cetatea Sucevei, poți să ajungi rapid și la Pătrăuți. Da. Să vezi această... Da, e lângă Dragomirna, în drum spre Rădăuți și Putna. Așa. Pictura. Pictura. Ce cunoaștem despre cel care a pus fresca pe pereți? Haideți să vă spun. Ne aflăm la anul 1487, adică la 30 de ani de la urcarea pe tron a lui Ștefan. Să știți că acea legendă care spune că Ștefan ar fi făcut biserici în legătură cu bătăliile e falsă. Toată lumea trebuie să știe lucrul ăsta. Ștefan a făcut biserici în ultimii 17 ani de viață, în primii 30 de ani de domnie. Deci nu în fiecare an, din 47. Nu. În primii 30 de ani de domnie, el a făcut cetăți, a făcut poduri, a făcut clădiri administrative și biserica de la Putna. Construcții publice, de altfel, de care Moldova avea nevoie. Avea nevoie, exact. E bine, când începe să facă biserici din piatră, Ștefan n-avea pictori. Pentru că cetățile nu trebuie pictate. Prima Putnă o fi fost pictată, dar probabil tot așa a adus pe cineva din exteriorul țării, poate chiar pe acel om care a pictat pătrăuțul. Când a început să facă pătrăuțul și a pus problema că o să facă multe biserici. E clar că a fost un program național, câte 2-3 biserici pe an. În 17 ani, într-adevăr, peste 40 de biserici din piatră. Și atunci și-a dorit ca ele să fie împlinite din punct de vedere liturgic. Și împlinirea din punct de vedere liturgic vine, sigur, prin iconografie. Un lucru care nu a fost observat până nu demult este faptul că atunci când Ștefan aduce un pictor în Moldova, aduce un pictor vorbitor de vlahă. Avem o piatră de mormânt, 1532, la Hârlău, Gheorghe Zugravul din Tricala. Și această piatră de mormânt e tot la București, dar e cu mare onoare pusă în sala moldovenească din Muzeul Național de Artă a României. Pentru că nu e un lucru simplu să ai o piatră de mormânt a unui pictor medieval moldovenesc. Ei bine, Tricala este polul sudic al locuirii vlahilor în Tesalia, în Balcani. Și până astăzi, tricalezii știu că strămoșii... E în inima Greciei, că e lângă Meteora. Mai jos, e în Meteora. Deci e în Meteora. Acest Gheorghe din Tricala lucrează cel mai probabil la Pătrăuți și la Milișăuți, o biserică care astăzi nu mai este. Lui sunt atribuite cele două biserici de către Andrei Grabar. Și ce e important e că acolo, la Pătrăuți, putem vedea foarte clar, de fapt, pictorul nu face o operă proprie, ci adună o suită de oameni pe care îi învață să picteze. Zonele mai importante sunt adevărate capodopere care sunt semnate de mâna lui, se vede lucrul ăsta, sunt zone însă, sunt cel puțin 4 niveluri diferite de interpretare artistică în biserică și concluzia generală este că
Pătrăuțu a fost un atelier școală unde pictori moldoveni sau de unde ar fi fost învățau să picteze alături de maestrul venit cu cultură din sud. Astăzi Pătrăuțu e considerat singura biserică cu pictură bizantină din Moldova. Pentru că chiar dacă e pictată la 30 de ani de la căderea Constantinopolului... Pictură care se păstrează. Care se păstrează, da. Chiar dacă e pictată la 30 de ani de la căderea Constantinopolului, deci în perioadă clar post-bizantină, zonele pe care maestru le-a creat sunt zone de pictură paleologă. Mm-hmm. Părinte Herea, am înțeles și povestiți în carte că nu se vedea mai nimic din această podoabă în frescă extraordinară când ați ajuns la Pătrăuți. Era totul fum, nu? Era, da. Erau pereții negri. 500 de ani de istorie își lasă amprenta. Închipuiți-vă cum ar arăta, mă rog, un dulap după 500 de ani de praf. Uh-huh. În fapt, praful se lipește, aderă și se produce o peliculă. O peliculă care protejează pictura, adică nu o deranjează, poate fi extrasă. Însă, din păcate, Pătrăuțu a mai avut niște traume, a stat foarte multă vreme fără acoperiș, peste 100 de ani oricum, și atunci zonele superioare sunt afectate și de apă. Într-adevăr, restaurarea Pătrăuțului a fost ca și pictură, a fost o încercare. E cumva meritul ministrului de atunci, Răzvan Teodorescu, și a Terezei Sinigalia, care erau atunci în minister, și au decis să înceapă restaurarea Pătrăuțului în contextul anului 2004, jubileului 500 de ani de la adormirea lui Ștefan. De ce? Deci au făcut lucrul ăsta pentru că s-au trezit atunci, în 2003, adică ne-am trezit cu toții, că nu prea avem pictură ștefaniană la vedere. Deci noi avem pictură Moldova, dar avem pictură Rareș. Da. Sau după Rareș. Mai târziu. Mai târzie. Pictura ștefaniană e puțină în Moldova și nu era pictură la vedere. Iar cea mai celebră pictură ștefaniană este totuși la Pătrăuți. Fie că e vorba de tablou votiv, fie că e vorba de cavalcada Sfintei Cruci, sunt mai multe scene care ne vorbesc efectiv de viața de atunci a oamenilor din Moldova. Datorită Pătrăuțului avem și un chip al lui Ștefan cel Mare care e făcut în vremea lui. Sunt trei chipuri al lui Ștefan cel Mare făcute în vremea lui. Pătrăuțul e unul dintre ele. Și e important că sunt trei, pentru că ele se susțin una pe alta. Și sunt asemănătoare. Da, adică sunt asemănătoare. Da, celelalte două unde sunt? Mai există o frescă la Voroneț, în tablou votiv, care este din ultimii ani lui Ștefan. Uh-huh. Și cel mai important chip se află în Tetraevanghelul de la Humor, Tetraevanghel păstrat în Muzeul Mănăstirii Putna, unde e pe miniatură. Faptul că avem acel chip efectiv ne salvează de o groază de interpretări, pentru că pe miniatură nu mai poate nimeni să spună că fresca putea fi pusă mai târziu, ceea ce se poate, dar miniatura e clară, nu e nicio intervenție pe ea și avantajul e că cele două din frescă seamănă cu Ștefan din miniatura de la Humor. Ziceți în carte că ați, să zicem, trăit la Pătrăuți așa între agonie și extaz, cum zice, povara și bucuria moștenirii. Aveți un capitol, dar mai aveți unul în care inversați oarecum termenii, bucuria și povara moștenirii. De ce bucurie, de ce povară și de ce inversați ordinea? Suntem la final, mai avem câteva minute. Am înțeles. Pătrăuți e un spațiu aparte, dar care, din punct de vedere geografic, a fost vitregit. E un spațiu care a fost uitat. A fost uitat din multe motive pe care noi, cei de acolo, le știm. V-am și spus, a fost și abandonat peste 100 de ani. Faptul că a avut acoperiș în ultimii 200 și ceva de ani nu înseamnă că a fost valorificat la adevăratul lui potențial. Înseamnă că, mă rog, a fost o biserică care cât de cât a avut acoperiș. Protejată cât de cât. Însă viața Pătrăuțului nu a fost ușoară și nu este ușoară.
Și lucrul ăsta repercutează asupra, să spunem, custodelui, da? Acelui care ține cheia, acelui care trebuie să se... care vede suferința monumentului și trebuie cumva, e și obligat, e în fișa postului, da? Să rezolve, să rezolve. Se rezolvă greu. Se rezolvă greu și... pentru că e un monument UNESCO, trebuie intervenit într-un anume fel, după anumite proiecte care costă bani. Da, și faptul însă și faptul că e UNESCO și nu ajută. Deci faptul că e UNESCO, UNESCO doar încurcă. Deci se creează o aură. Sunt o groază de... Un exemplu scurt. O groază de oameni care i-am cunoscut în ultimii 16 ani și care ar fi avut o anumită tendință de a susține ceva, dar în momentul în care au văzut că e UNESCO sau au zis, păi e UNESCO, păi se ocupă UNESCO. Să se ocupe UNESCO. Cum e? Dacă e UNESCO, totul e rezolvat. Și lucrul ăsta nu vorbesc doar de români. Deci toată lumea are senzația asta că dacă e UNESCO, înseamnă că totul este rezolvat și că părintele stă în puf. Da. E bine... UNESCO nu e un minister al culturii, ci este o organizație culturală, cei drept, nici care măcar o bancă. Pune niște etichete pe niște valori. Da, exact. Nu. E destul de complicat. Destul de complicat. În schimb, acum să trecem, să lăsăm povara la o parte și vorbim de bucurie. Realitatea este că eu am o metaforă, o folosesc, o iau de la crangă. Treaba e exact ca și cu cuptorul din fata babei și fata moșneagului. În momentul în care vii către el și, mă rog, îl cârpești, el vorbește. Și nu te aștepți ca un cuptor să vorbească. Și nu te aștepți nici să facă plăcinte singur. Ei bine, un monument de genul ăsta, că sunt convins că e la fel și în alte părți, nu doar la Pătrăuți. Un monument în care strămoșii și-au mărturisit credința, și-au lăsat dragostea acolo, lucrează. Pentru că strămoșii sunt vii în liturghia noastră. Pentru că ei sunt alături cu îngerii. Și pentru că ceea ce au lăsat ei pe pământ funcționează. Pentru că ține de dragoste și de credință. Și atunci apare extazul. Da. Bucuria de a asculta vocea unui monument. Dumneavoastră e vocea strămoșilor. Da. Da, prin el vorbesc cei de dinaintea. Inclusiv Ștefan. Ioan Ștefan cel Mare. Da. Ne-a făcut, părinte Gabriel Herea, o invitație să vedem Pătrăuțiul, dacă nu l-am văzut, sau dacă l-am văzut, să-l vedem cu alți ochi. Și poate că atunci când ajungeți la biserica din Pătrăuți, biserica ștefaniană, care are pictură din epoca lui Ștefan cel Mare, cum am auzit, poate îl găsiți și pe părintele Gabriel Herea acolo, pentru că e un ghid extraordinar, cred că v-ați dat seama despre cum vorbește de locul în care slujește. Apropo, mai slujiți în biserică sau... Slujim și în biserică, dar construit un paraclis din lemn în altul Sistupimen. Actitorit un paraclis din lemn în 2004 și slujim mai mult în paraclisul de lemn. Dar biserica e încă... De hram bănuiesc că... Biserica e încă într-o formă de restaurare. Trebuie schimbată pardoseala, acoperișul. Deci are statut de șantier, dar se poate vizita și din când în când slujim și liturghia, da. Tocmai pentru că Ștefan n-a construit muzee și... și altare. Iar o biserică e un spațiu viu, nu e un spațiu muzeal. Exact. Părinte Gabriel Herea, mulțumesc că ați venit la Trinitas TV să ne duceți cu gândul și cu imaginația la Pătrăuți, acolo unde slujiți și unde cred că vom ajunge mai mulți ca să vizităm aceste locuri frumoase și extraordinare care țin de identitatea noastră românească. Mulțumesc dumneavoastră, dragi spectatori, că ne-ați privit. Numai bine!